O salut, față mea, ce mă faceți? Nu m-a făcut primalea ta, păi tot toată viața mea. E lumea pe aici, lumea lea, lumea idiotă, lumea ce, n-are ce faceți pe aici. Ce mai vreau să mă mut la București, l-o dădau aici. Vreau să mă mut de ipoteci. Să vreau să aud de ipoteciul ăsta. Vreau să plec la București, să mă mut la apartament. În care pe lăutate e viață chiar. Mergem încolo la primarul, ale magazinului de nota 10, ale oameni, ale fățale, mută primarul, ale toate ele, e ca lumea pentru el. Are magazin de care pet acolo, perite la el la magazin, e de nota 10, băia cu minte, dar este el acolo, primarul ăla, ce mai, e băiată cu minte, el ce cu picele ăsta care e acum de la politicări, că ăcea, dar aici e băieță cu minte, n-am ce să fac cu ei, e petrec, de la Dumnezeu sănătate lor, la mută, toți care au acolo magazine, pe oameni cu miți, el ce ficele, ce primarul. Pentru primarii de nota 10. Păi ce pot tu primarul, da. Asta e, nu lumea l-a putut păta cu minte, ce n-ai eu a putut pe ea cu minte, da. Lumea l-a pătat pe el. Ce mai cată, e de nota 10 primarul. Avem primarul ipoteci. Îl pătuiem pe tata cu pe peleacă acum, îl primesc un pitochipul cu el. Te vedem pe ce le cheamă lăutari. A chemat acolo, te duci acolo, ăla. E bine dacă ai. Mie place că îl cheamă pe Curiță, nu pe altcineva. Nu ce lăutari. Îi zic eu pe malul, cheamă-l mă pe Curiță ta câtă. Mie nu place melodiile lui Țacă. A lui Țacă e melodii urâte, fate. A lui Curiță, câtă bine, Curiță, pentru toți. Curiță e băiat cu minte, lețul nu e în toți. Asta e fratele meu. Pe mâini, eu că fac pitochipul ăsta, eu îl fac mare lău, nu m-am atât de telefonul ăsta, hai, pa, aveți câte te pui.